Nu vreau să jucăm Minecraft. Am vrut să vă prind niște serveri. Să vedeți ce server ce. Nu știu exact de ce, dar nu vreau să se mai întâmple. Serverul o să fie deinstalat. Da. Săracul server. Intrăm la Minecraft pe. Dar repede. Și vreau să vă arăt o mapă extrem de tare care se cheamă GTA San Andreas. Da. Păi, în primul rând, multe chestii. Cu două le-am dat de pe Social Craft. Am văzut oameni care au mai umblat cu ea. Puteți să îl luați. Și să vă apară mapa care a fost făcută, dar nu știu la dată. Acesta este doar un fel de premiere acestui episod. Și sper că vă place jocul, mapa. Dacă vă place, nu uitați să o downloadați și tot dacă mult. Și hai să trecem la joc. Hai că am început jocul. De vedeți. Cu tot o tonă de chestii fără voi. Sunt un criminal. Un criminal, cum am putut să fac chestiile astea fără. Și aici ar trebui să se spawneze ceva. Și sper că să vedem. Dacă avem încă... Avem și nu înțeleg așa. Astăzi vrem să... Hai, cred că știu. Să aflăm de ce nu se spawnează. În primul rând, pentru această intervenție avem nevoie de aceste miraculoase torte. De pus mai întâi nu răscada. Acum. Și am ajuns în sfârșit. Trebuie să fac un pic de intervenție. Și am înțeles de ce nu se spune. Dar cred că din cauza este că înălțime. Cred că înălțime este de vină. Da, am făcut aceste chestii offline. Fără să filmez. N-am putut să filmez, deoarece tot nu mă lăsa. Ai, ce prostă. Am spus că nu vreau încolo.
Da, și sper că acum o spune de ceva. Nu știu exact de ce nu se spuneau. Nu știu de ce nu se spunează. Da, și cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați, dacă v-a plăcut să îmi lăsați și mie un like. Știți că alea preferatele mele. Da, acest episod este cam scurt deoarece nu prea am vrut să vă arăt ce am făcut. Da, așteptați o leacă. Opa. Și așa am ajuns la suprafață. Stai să astupăm gaura asta. Stai aici de foarte mult timp. Da, aici este o platformă. Ușile pot să cam luăm deoarece. Vedem ce am preț de capcană. Nu știți despre capcană? Să vă arăt. Asta e o capcană. Tot ce o scadă în apă o să fie de futabei. Și urmă vin acolo și itemele cad la mine. Aici ai încă o capcană. Tot așa, tot ce o să cadă acolo o să vină la mine. Și cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați, dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să-mi lăsați și mie un like. Și eu am fost Mihnea, sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați că să dați un like, da.